Bună ziua, prietenii mei dragi! Astăzi vom face rață pe varză. Prietenii mei dragi, rață crescută în curtea gospodăria proprie de mine. Vom băga rața la cuptor în această tavă, unsă cu grăsime, cu soare. Între timp vom toca varza, prietenii mei, într-o clariță anume vom face pe plita de foc de lemne. Vom căli ceapa, tăiată varza mărunt, zeluțe. După aceea vom băga pastă de ardei făcută de mine proprie, bulion, vegeta, foi de dapin, cimbru, mărar, prietenii mei dragi. După, bineînțeles, să nu uităm, între timp, mai servim câte un șpriț. Așa este bine românului. Doamne ajută! Prietenii mei dragi, după ce rața va sta o oră la cuptor, varza va fi călită pe foc, vom pune varza în această tavă, cu grăsime, grăsimea ce rămâne de la rață, ce se scurge foarte bună, iar deasupra vom pune rața. Rața vom soluționa, o bag întreagă, că nu se pătrunde bine. Vom pune totul la cuptor, cuptorul fiind prea încălzit, mă înțelegeți? Aici e cuptorul. Și vom lăsa în timp de 40 de minute, chiar și o oră. În funcție, rața fiind foarte crudă, se va face foarte iute. Vom servi cu ardei iute și mămăligă. Între timp, prietenul vostru drag mai servește un șpriț. Terminăm parul de șpriț și ne apucăm de gătit. Menționez varza pusă de mine la butoi în pivniță de astă toamnă. Prietenii mei dragi, așteptăm rezultatul final, va ieși o bijuterie. Doamne ajută, prietenii mei dragi, și toate cele bune. Poftă bună, pentru că și voi o să vă așezați la masă cât de curând. Doamne ajută, prietenii mei. Focul merge, totul e pregătit, totul e pregătit. La treabă!